fiecare, ca 2 duminici, în jur de 40, 50, 60 de tineri și avem diferite programe care le derulăm. Dar astăzi ne-am propus să venim aici, adică nu mai facem la biserică, nu venim aici. Vrem să, și natura asta așa, să ne apropiem, să cultivăm și lucrul ăsta. Oricum, foarte frumos dacă citiți ce scrie despre Ștefan Lucian, uitați-vă, Emanuele Horodnician. Dacă voi vă aduceți aminte, că era un bătrânel care venea la noi la biserică, nu el, e fiul lui, un bătrânel de vreo 90 de ani, un pic 90, dar bine, cărunt, bravo, român, vânos și așa. Venea la biserică, scutare, domn părinte așa, domn părinte cu tare și asta, omul lui Dumnezeu scrie, dânsul e fiul lui. Dar ceea ce scrie foarte frumos. Deci citiți textul ăsta de aici. Dânsul, persoana respectivă, nu vreau să o elogiez, m-a impresionat ca persoană, ca om în Occident de 70 de ani, român, gest pe gest, care și-o menținut viața și credința. Adică trăit în Italia? Aici, da. E locuit în prima emigrație. Din anii 40. Da. Și ăsta e fiul lui care scrie aici, dar oricum, citiți lucrul ăsta, e foarte interesant și foarte frumos. Era așa înalt? Nu era că foarte înalt, stăm așa, un pic cu viza aia, dar bine, era bătrânel, așa, dar mai... Vorbea așa, fiul lui scrie, da? Vă completez un pic. Fiul lui Emanuel Horodnician este ziarist, este critic de artă și poet, care este foarte, foarte bun și de o modestie extraordinară. Și foarte bun, foarte bun. Da. Bine, o să-l invităm altă dată să vină și în grupul tinerilor. Îi rugăm pe domnii pictori. Din România sunt venit 6, 3 sunt, una este plecat, 2 sunt în oraș și noi mai tot de față avem 3 pictori din România. Este domnul Corneliu Dumitriu de la Botoșani, pictor cu vechi state de plată și este și galerist, are o galerie de artă la Botoșani. De prezent, fugitiv, după care fiecare să se prezinte. Domnul Foca, sempre profesor de la Botoșani.